seara, fraților, astăzi o să facem niște tricuri care le-am învățat. Picam așa. Ieri, cred, am învățat Ken Flipping și bird în bird am învățat. Roller coaster, bird în bird, ăsta de aici. Hai să începem. Am dat prima oară, am dat, ați văzut, da? Am dat Ken Flipping, am dat prima oară. Acum vreau să dau bird în bird. Bird în bird. Și cum era roller coaster-ul? Atât că din greșeala mea. Și roller coaster. Și ăsta aici. Sensul mai greu. E un picuț mai greu bird în bird, ați văzut, dar l-am dat din prima. Am dat din prima bird în bird. Ken Flipping am dat iară din prima, caruselul am dat din prima. Bine, erau chiar din prima, din a doua, că... Na. Ce era? Da. Da, nu contează, l-am dat măcar. O să mă dă. Am văzut că l-am dat două ori, eu l-am dat pe alta. Salutare la toți! Ce facem videoclip? O să dau Ken Flip ce am învățat o săptămână. Dacă vreți să-i dați acolo follow, abonare la Denis Nacar, îl cheamă? Pe asta? Da. Nu, Faruk Denis. Faruk Denis, da. Faruk Denis, să-i dați acolo. Și dacă vreți să mă ajutați pe mine cu un subscribe. Și cu mine și mie. Dacă vreți un subscribe. Să vă arăt ce am învățat peste o săptămână. Nu știu câte au trecut, 2, 3, cam așa. Eu ieri am învățat. Da, tu ieri. Uite-te ce fain să vedea, mă. Uite-te de el. Eu. Nu alb să vede. Am dat. Ați văzut, dar. Dar ziceam că îți dau și inul. Am dat și inul. Da, fraților. Ce ai dat, Ken Flipping? L-am dat. Nu, ăsta aici. Uitați ăsta aici. Și cu băin. Hai, ce Vreau să dau ăsta și in. Încerc. Dacă nu pot. Cam asta este. Hai că fac. Schema lui Cerebel, care a spus că fac cine face așa. Știți? Așa. Și in. Am făcut din prima. Salutare la toți! Astăzi o să facem videoclip. Asta. Și o să facem scheme lui Cerebel. Vedeți? Așa se ține. Și tragi și bagi. Facem ca de ea. Nu e că rău de tot. Eu ți arăt pe filmare că am făcut-o. Ce? Schema lui Cerebel. Eu. Schema lui Cerebel. Dar nu învârte bila. Ba, da, e așa. Nu schema lui Cerebel. Ba, da. Nu ai voie să învârți bila. Ce era? Asta să dau bird. Bă, pot să dau bird. Tate m-a învățat de eu să dau și bird și in. Fraților, cred că o să fie ultimul. Și gata. După o să bage de eu videoclipul meu să faci. Gata. Eu mă Ken. Da, fraților, cam așa s-a făcut de astăzi eu. Pa, pa, pa.